Uite, dă în el, frate. Ia uitați. Păi cum să dea în el? Cum să dea? Nu există. Nu există, poate să fac orice scandal, nu există. Ia uite cum țipă la femei mai aici. Iar are piciorul paralizat, frate. No stress, no rush. You're always talking, I'm cool. Low lights, one drink. Your body moving on beat. Slow. N-am, frate. Auzi, domnule, n-am. Băi, adevărul că l-au omorât, mă. Ei, l-au omorât. Băi, aș vrea tanti Marica, că acum moare, nu mai poate. Dar eu am adormit. Eu aseară nu prea am adormit.